Prima aeronavă bombardier Q400 a companiei aeriene LOT a decolat din Cluj-Napoca către Varșovia. Din acest moment, transportatorul aerian polonez va opera 4 zboruri săptămânale și va oferi pasagerilor o rețea extinsă de conexiuni convenabile către zeci de destinații din Polonia, Europa, America de Nord și Asia. LOT oferă cea mai bună alternativă de a călători prin intermediul hub-urilor gigantice și aglomerate din Europa de Vest, care au fost până în prezent singura alegere pentru pasagerii care își încep călătoria în Cluj-Napoca. Călătoria prin Varșovia este una lipsită de griji. De la sfârșitul lunii martie, LOT va opera numai puțin de 4 zboruri pe săptămână. În conformitate cu programul de zbor convenabil, această ofertă va facilita accesul pasagerilor care călătoresc din Cluj-Napoca la rețeaua mondială de rute, inclusiv la toate destinațiile importante din Europa, precum și destinații din America de Nord și Asia. Suntem mândri să aducem cea mai bună conectivitate, uneia dintre cele mai importante orașe din România. Cluj-Napoca este o destinație foarte importantă în ceea ce privește traficul de afaceri. Pe de altă parte, este de asemenea o destinație turistică în creștere, fiind din ce în ce mai cunoscută printre mulți turiști din Polonia și alte țări europene. Părerea mea este că serviciul nostru va ajuta la o descoperire îmbunătățită a orașului Cluj-Napoca și a regiunii Transilvaniei, spune Adrian Kobicki, director de comunicare. Serviciul nostru oferă pasagerilor care călătoresc din Cluj-Napoca acces la întreaga noastră rețea europeană, precum și conexiuni scurte spre America de Nord și Asia. Noi credem că în curând vom deveni o companie aeriană de referință pentru cei ce călătoresc la New York, Toronto sau Chicago, adaugă el. În zilele de luni și sâmbătă, zborurile către Varșovia vor fi operate de la ora 13 și 50 de minute. În zilele de miercuri și vineri, de la ora 17 și 25 de minute. Zborurile operate după amiaza oferă pasagerilor accesul la o multitudine de zboruri interne în Polonia și europene, cum ar fi Cracovia, Gdansk, Riga, Amsterdam, Londra sau Bruxelles și multe altele. Prezent la evenimentul de lansare al rutei, președintele Consiliului Județean Cluj, domnul Marius Mânzat, a precizat cu această ocazie. Zborurile spre capitala Poloniei, Varșovia, care debutează astăzi de pe Aeroportul Internațional Cluj, sunt un bun prilej de a reanaliza avantajele existenței unor legături aeriene regulate, directe sau de conexiune între Transilvania și întreaga Polonie, dar și spre destinații din Europa, America de Nord sau Asia. Consiliul Județean Cluj dorește mult succes companiei LOT Polish Airlines și recomandă publicului călător să aleagă cu încredere toate destinațiile pe care le oferă această companie aeriană. Directorul general al Aeroportului Internațional Avram Iancu Cluj, domnul David Ciceo, a precizat la rândul său. Aeroportul Cluj se bucură să lanseze astăzi, 30 martie, zborul direct al LOT Polish Airlines care leagă Cluj-Napoca de Varșovia, un hub important din Europa Centrală și de Est. Acest nou serviciu aerian face parte din strategia noastră de a oferi pasagerilor legături cu importante hub-uri europene, prin care să poată fi accesate cu ușurință cât mai multe destinații din întreaga lume la prețuri accesibile. Ne dorim ca parteneriatul cu compania aeriană LOT să fie cât mai îndelungat. LOT înțelege nevoile pasagerilor săi, prin urmare oferă numai puțin de 3 clase de călătorie la standarde ridicate. LOT Economy Class este cea mai bună opțiune pentru pasagerii sensibili la preț, în timp ce LOT Business Class este tot ceea ce au nevoie pasagerii de business. Dar aceasta nu este tot. Înțelegem faptul că și organizațiile trebuie să aibă grijă de resursele lor financiare. Venim în întâmpinarea acestei nevoi prin oferirea biletelor la clasa LOT Premium Economy, ce conferă acces la o întreagă listă de servicii pentru tarife mai scăzute, a adăugat Kubicki. În mod concret, LOT Business Class înseamnă o gamă completă de priorități la aeroport, acces la salonul business, servicii personalizate, mâncăruri și băuturi servite în veselă de porțelan și locul liber alăturat pentru confortul dumneavoastră. LOT Premium Economy Class vă oferă check-in și îmbarcare prioritară, meniu îmbogățit, băuturi și un loc în partea din față a cabinei. LOT Economy Class vă oferă un loc rezervat, băuturi răcoritoare și o gamă largă de produse alimentare proaspete pentru cumpărare. Toate zborurile între Varșovia și Cluj sunt operate de aeronave noi, bombardier Q400.
Q400. Acestea sunt foarte apreciate de pasageri pentru cabina spațioasă, silențioasă, fără scaun de mijloc. Toate zborurile pe distanțe lungi sunt operate cu aeronave moderne Boeing 787 Dreamliner. Cluj-Napoca este una dintre primele destinații deschise de LOT după încheierea oficială cu succes a procesului de restructurare. România este o piață foarte importantă, atât pentru segmentul business, dar și pentru un LOT mai numeros, dar și pentru un tot mai numeros segment de pasageri care aleg această țară ca și destinație de vacanță. Împreună cu lansarea zborului din Cluj-Napoca, LOT a mai lansat și o serie de alte rute interesante, cum ar fi Palanga, Luxemburg, Ljubljana, Atena, Beirut, Nice și multe altele. Biletele sunt disponibile pe lot.com, prin intermediul aplicației mobile, centrul de contact LOT și prin alte canale de vânzare.